Salut, prieteni! Astăzi am creat o aplicație care rulează atât pe tabletă cât și pe laptop sau calculator sau telefon mobil și ne poate răspunde la aproape orice întrebare cu o acuratețe destul de mare. Haideți să o punem la probă să vedem ce știe să facă. Bună, mă auzi? Bună, te aud perfect. Cu ce te pot ajuta? Spune-mi, te rog, rezultatul următorului calcul. 1 plus 1. Absolut. Te pot ajuta cu mare plăcere. Spune-mi calculul. 1 plus 1. 1 plus 1 fac 2. Poți să-mi spui o poezie în franceză, o scurtă poezie în franceză? Bien sûr. Voici un petit poème en français. Le ciel est bleu, les oiseaux chantent, une douce mélodie qui nous porte et nous chante. Qu'en penses-tu? Dar eu nu știu franceză. Ce ai spus acolo? Poți să traduci în română? Îmi cer scuze. Iată traducerea în română. Cerul este albastru, păsările cântă, o melodie dulce care ne poartă și ne cântă. Are sens acum? Da, poți să spui această poezie și în engleză? Of course. Here is the poem in English. The sky is blue, the birds sing, a sweet melody that carries and sings to us. Would you like another poem? Ce este fizica cuantică? Fizica cuantică este o ramură a fizicii care studiază comportamentul materiei și energiei la nivel foarte mic, cum ar fi atomii și particulele subatomice. E un subiect complex, dar foarte interesant. Ai vrea să afli mai multe detalii? Cum funcționează o mașină electrică? O mașină electrică folosește un motor electric alimentat de o baterie reîncărcabilă. Aceasta transformă energia electrică în energie mecanică, punând astfel roțile în mișcare. Nu folosește combustibil fosil, fiind mai ecologică. Ai alte întrebări legate de mașinile electrice? Poți să-mi spui o problemă de matematică de facultate? Problemele de matematică de facultate pot fi foarte variate, depinzând de domeniul și nivelul de studiu. Ai în minte un domeniu anume, cum ar fi analiză matematică, algebră sau ecuații diferențiale? Ecuații diferențiale. Iată o problemă de ecuații diferențiale. Găsește soluția generală a ecuației y' plus 2y' plus y egal 0. Aceasta este o ecuație diferențială liniară omogenă, de ordinul 2 cu coeficienți constanți. Ai nevoie de ajutor pentru a o rezolva? Da, vreau să-mi dai și rezultatul al acestei ecuații. Rezultatul ecuației diferențiale y' plus 2y' plus y egal 0 este y de x egal cu c1 ori e la minus x plus c2 ori x ori e la minus x, unde c1 și c2 sunt constante arbitrare. Ai nevoie de ajutor pentru a înțelege de ce este aceasta soluția? Nu, vreau să-mi spui dacă ai auzit de scufița roșie. Da, bineînțeles. Scufița roșie este o poveste clasică pentru copii despre o fetiță care duce mâncare bunicii bolnave și se întâlnește cu un lup rău în pădure. Este o poveste cu morală. O știi și tu? Nu. Nu o știu. Este o poveste foarte cunoscută. Vrei să ți o povestesc pe scurt? Nu, vreau să-mi spui dacă știi despre Universitatea din București. Da, știu. Universitatea din București este una dintre cele mai prestigioase instituții de învățământ superior din România. Are o istorie bogată și oferă o gamă variată de programe de studii în diverse domenii. Ce anume te interesează să-ți știi despre ea?
Vreau să îmi spui dacă știi cum se spune "sunt o aplicație foarte bună" în arabă. În arabă poți spune Ana tatbic jayid jiddan. Asta înseamnă sunt o aplicație foarte bună. Mai vrei să înveți cum să spui ce altceva în arabă? Vreau să spui vă mulțumesc că v-ați uitat la acest clip și vă doresc mult succes în continuare. Vă mulțumesc că v-ați uitat la acest clip și vă doresc mult succes în continuare. Se traduce în arabă astfel. Nu, stai, Shukran oprește-te. limushahadatikum li hadha al-video Stai, stop. wa atamanna lakum an-najaha fil mustaqbal. Mai vrei să traduci și altceva? Nu, mulțumesc. După cum vedeți, aplicația știe destul de multe lucruri, cunoaște cam toate limbile Pământului și te poate ajuta să îți poate fi de ajutor în anumite situații. Dacă doriți, aștept mesajul dumneavoastră în comentarii. Dacă doriți ca această aplicație să fie instalată pe site-ul dumneavoastră sau pur și simplu o doriți pe telefonul dumneavoastră mobil sau pe laptop sau calculator. La revedere!